și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, stăpâne, iartă pădelegile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. A Ta este împărăția și puterea și mărirea Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru, unul nenăscut Fiule și cuvântul Tatălui, care nu prin patima Ta toate legături păcatele noastre, și ai suflat în viețile apostolului Tăi și ai zis: luați de sfânt, că le veți ierta păcatele zvărite aloși care veți ținute vor fi. Tu, Stăpâne, prin Sfinții Tăi Apostoli, ai dăruit și preoțului care săvârșești cele sfinte în Sfântă Biserica Ta, să ierte păcatele pe pământ, să lege, să dezlege orice legătură de nedreptate. Deci acum te rugăm pentru robii Tăi aceștia care stau înaintea Ta. Dăruiește-lor mila Ta rupe legătura jământul și a blestemului care s-au legat, și orice au vorbit de neștiință sau de luarea minte, sau de lucrat ceva de slăbiciuni de suflet, cel ce știi slăbiciunea omenească, ca un iubitor de oameni și bun stăpân, toate păcatele cele voie și cele fără de voi iartă-le. Tu cel ce dezlegi pe cel legați, cel ce rici pe cel sărpați, nădejdea celor desnăjuiți, odina celor seniți, dezleagă-și pe robii aceștia din legătură păcatelor lor, că s-a preamărit prea Sfântul Tău împreună cu al Părintele Tău cel fără de început, cu al prea Sfântului și bunului de viață, făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Îndurate, Doamne, bunule și iubitore de oameni, care pentru îndrările Tale trimis pe un născut Fiul Tău în lume, ca să nu păzapsul păcatelor ce asupra noastră, să dezlege legăturile și legați de păcate, și să provodăiască celor robiți iertare, cu stăpâne și robite aceștia, eliberează cu bunătatea Ta de legăturile ce se puse asupra lor. Și le dorește lor fără de păcate tot timpul și locul să se apropie cu îndrăznire către slava Ta și cuget curasă cea de la Tine, mila Ta cea mare, că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești, slavă înălțăm Tatălui și Fiului Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mulțumim Ție, Stăpân iubitoră de oameni, Împăratul veacului, judecătorul bunătăților, Cel ce ai stricat pe în mijloc al vrajbei și a dărit pace neamul omenesc, Cel și acum ai dărit pace robilor Tăi. Rădăcinează între și frica Ta-și dragoste nu spre altă întărește, stinge toate vrajba, îndepărtează și târdești toate îndemnele spre dezbinare, că Tu ești pacea noastră, să-Ți slavă înălțăm Tatălui și Fiului Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpânea toate viitorile, doctorul sufletelor și al trupurilor, Cel ce smerești și înalți, care cer și iarăși te mădești, cercetează cu mila Ta pe robii Tăi ca sunt bolnavi. Din de brațul Tău cel plin de tămăduire de doctorii și tămăduiește pe aceștia. Ridică-i din pace de boală și ceartă, dure, putințe. Depărtează la ei toată durerea și boala. Poruncește boli și răutăți, ducă-ți depărteze locuri pustii și asta acolo până la sfârșitul veacului. Depărtează, Doamne, această boală și răutate din cap, din creier, din ochi, din buze, din dinți, din măsel, din nări, din urechi, din grumaj, din toate mădulanilor și fă gravnic sănătoși. Teme-te începător la răutății de Dumnezeu, de Cel ce șade pe scaun de heruvim și vasă, judeci toate lumea și pe Tine însuți. Iată că-ți poruncește pe mine, Sferitul Preot. Ție, diavole, să te depărtezi cu toată răutatea de la robii și la Dumnezeu. Depărtează-te boală urâtă din cap, din creier, din ochi, din buze, din dinți, măsele, din nări, din urechi, din grumaj, din toate mădularele lor. Te jur cu numele mare lui Dumnezeu și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, Preacurata lui Maică și cu toate puterile cerești, ca să nu mai vii să batem de acum pe robii și la Dumnezeu, ci de grav depărtează la aceștia, că sunt botezați și pecetuiți în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecii. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Dumnezeul nostru, care împreună cu Sfânta Patriarhă Avram, ai călătorit în Mesopotamie,
Trimițând să logodească bine stăpânii său Isaac și mijlocirea soatele de ape descoperiți să logodească Rebecca. Însă-ți binecuvintează promișoarele tale și lădăreștilor de zegarea cunilor și aștola păstrelor pe voia ta cea sfântă. Unește-pe cu Sfânta Taina cunii, că tu din început ai făcut bărbați și femei și la tine să dă bărbat femei spre ajutor și spădănirea neamului omenesc. Însă-ți dar, Doamne, Dumnezeul nostru, care ai trimis adevărul peste moștenirea ta și păgăduința ta pe slobii tăi, părinții noștri cele și ai tăi, fiecare neam și neam, caută până să fie slobii și oamenii tale și lădăreștilor de zegarea cunilor și aștola căsătorilor pe voia ta cea sfântă. Că tu, Doamne, așa să dea logării să întărească toate prin Sfânta Taina cunii. Prin el s-a dat lui Iosif stăpânirea în Egipt, prin el s-a preamărit David în țara Babilonului. Prin el s-a arătat adevărul tamare, prin el, Părintele nostru cel Ceresc, s-a îndurat pe Fiul cel ispitor, când a zis, dați-ne în dreapta lui și junghim de cel ce gras mâncând să ne veselim. Această dreapta ta, Doamne, trălmat pe Moise în Marea Roșie, căci pe cuvântul tău, cel adevărat, cerurile s-au întâlnit și pământ s-a îndeviat, și dreaptă robilor tăi să binecuvântezi cuvântul tău cel puternic, brațul tău cel înalt. Însă-ți dat și acum, stăpâne, binecuvintează pe robii și robele tale, că tu ești cel ce binecuvântezi, sfințești toate câte sunt. Și ți slavă înălțăm pe un cel fără de încept al tău, Părinte, prea Sfântul ești bun de viață, făcătorul tău de acum și pure și veci. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, Iisus Hristos, Dumnezeul nostru, mai înainte de veci, împreună fără de început, pe ființă cu Tatăl cel fără de început, și cu Duhului cel fără de început și nedespărțit, care te pogorând în cer și neschimbat ai făcut om, ca să liberezi pe om de șădăciunea diavolului și de muncirea lui, să strici toate facerile lui de rău cele drăcești, iar Sfinților tăi ucenici și apostoli, le-ai dat putere să calce peste șerpi și peste scorpi și peste toată puterea vrăjmașului. Ți-a acum puterea dinsul de rugăm noi nevrednici și robii tăi. Caută milostivire spre robii tăi aceștia de față și toți de la casele lor. Și de supărările cele rele ale viclenilor oameni, ale otrăvitorilor, descântătorilor, ale fermecătorilor, sacrificătorilor și viclenilor diavoli, mântuiește pe aceștia bântuiți și înfărați, că toate acestea sunt ție cu putința de dispui cu iubirea de oameni și într nimic care face a ne întoarce. Pentru că fără dispui să îți în cer și robii tăi, de acele supărări și dobitoa celor pasă pe treacă de Dumnezeul nostru, că ne milește, mântuiește, slavă, înălțăm, împreună și cerul fără de început al tău, Părinte, prea Sfântul și bune viață, făcătorul tău, acum și pure și veci. Amin. Domnul strugăm, Doamne! Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeul nostru, care cu chipul tău ai cistit pe oameni și ne-ai îmbrăcat cu voie de sine stăpânitare, cel care a intrat în biserică la jumătățirea praznicului și a învățat pe oameni, încât se mirau popoare, ziceau, de unde știe acesta Scriptura neînvățat fiind? Și David grăiește, veniți fiilor, ascultați-vă pe mine, frica Domnului vă voi învăța pe voi. Cel ce a învățat pe Solomon înțelepciunea, Dumnezeul al tuturor, cuvântul împărate al tuturor, deschide sufletul și inima și gura, mintea robului și la Dumnezeu, elevi, studenți care sunt în examen, ca să cunoască, pentru reușita lor la examen, ca să cunoască adevărul, să facă voia ta și ferește pe dânși de toată ispita devolească, păzind într toate zilele vieților și fă să sporească totdeauna între toate poruncile tale, pentru că cele preacurate Maicii tale și a tuturor Sfinților tăi, că tu ești cercetătorul sufletelor și al trupurilor noastre, Hristos, Dumnezeul nostru, slavă înălțăm, împreună și Părintele tău cel de început și prea Sfântul și bune viață, făcătorul tău Duh, acum și pururea și în veci. Amin. Să vie Dumnezeu să disprează vrăjmașii lui, să fugă de la fața lui cel ce văz pe dânsul, precum se stinge fumul, să stingă, precum se numește ceară la fața focului. Așa să iară diavolul cei fermecători să pătrători la fața Dumnezeu, dar Dumnezeu aceștia să fugă, Domnul să se rească, să fugă, să păteze la casa